Salutare la toată lumea! Acesta este primul video pe care îl fac de genul ăsta, dar pentru că am tot căutat pe internet și nu am găsit decât străini făcând această operațiune, nu am găsit pe nimeni din România care să facă un video, un mic tutorial despre cum am putea să facem aceste reparații, am zis să încerc eu să fac un video. Despre ce este vorba? Cei care mă cunoașteți știți că eu dețin un BMW Seria 5 E39 Touring. Una din problemele de la această mașină este faptul că după un timp amortizoarele de la haion, de la portbagaj, nu mai țin. Ce înseamnă asta? Ridici haionul, acesta nu mai stă, coboară jos, îți vine în cap, te lovește, îți prinde mâna și așa mai departe. Sau vrei să-l ridici, nu se ridică complet. Am decis să rezolv această problemă, deoarece pe mine mă enervează și am căutat pe net, m-am uitat la niște instrucțiuni, voi încerca să fac singur această operațiune, deși peste tot pe unde am văzut este o operațiune care e mai ușor de făcut în doi. Când ajungem la pașii respectiv vă voi spune și de ce e așa. Profit astăzi de ziua asta însorită, este sfârșitul lunii martie, și mă voi apuca să fac această operațiune. Înainte de toate, vă voi arăta sculele de care este nevoie, vă voi spune în mare care este și procedeul, care sunt pașii care trebuie făcuți și ulterior o să încerc atâta pe cât voi reuși să vă arăt prin video și cum să faceți anumite operațiuni în timpul acestei reparații, însă fiind singur, neavând un suport de telefon pe care să-l pot folosi, acest video va conține mai mult descrieri ale lucrării și mai puțin imagini efective cu ceea ce se face și cum se face, dar voi încerca pe cât posibil să vă arăt și cu video. Primul pas, vă voi arăta toate piesele de care este nevoie, sculele de care aveți nevoie, apoi vă voi arăta pe rând fiecare element cum se demontează și mai ales de ce este necesar să demontăm acel element. Bun, să începem! Deci, așa cum am spus, vă prezint elementele de care avem nevoie. Avem aici 4 amortizoare, noi nouțe, nu vă spun marca pe care am ales-o eu să o achiziționez, că nu vreau să se considere reclamă și apoi clipul să-mi fie dat jos. Deci, așa cum am spus, avem aici 4 amortizoare pentru haionul de portbagaj. La mine, portbagajul fiind hidraulic, s-ar putea să nu am nevoie de cele 4, s-ar putea să fie nevoie doar de 2, dar până nu voi desface, nu știu sigur. Însă, cei care aveți portbagaj cu deschidere normală, nu hidraulică, veți avea nevoie de aceste 4 amortizoare. Cele 2 mari susțin haionul cel mare, iar cele 2 mici susțin luneta și susțin practic rama de la lunetă, rama metalică pe care este prinsă luneta. Mai avem nevoie de un patent cu vârful mic, puteți folosi ceva de genul sau ceva de genul. Vom mai avea nevoie de o șurubelniță pentru trimuri, pentru clipsuri, dar se poate folosi și la trimuri. Vom avea nevoie de un Torx numărul 20. Vom mai avea nevoie de un levier plat, ceva în genul ăsta, preferabil cu vârful drept, dar eu doar pe ăsta l-am găsit. Voi vedea dacă pot să-l folosesc așa. Dacă nu, voi încerca să folosesc această cheie inelară, dar asta voi vedea la momentul respectiv. Vom mai avea nevoie dintr-o trusă de un clichet mare, un adaptor pentru biți de imbus și vom avea nevoie de un imbus, nu știu acum din cap mărimea, o voi afla când voi desface, care susține cele 4 amortizoare. Deci, clichet, adaptor pentru bit și un cap de imbus, mărime care o voi spune pe parcurs.
atâta pentru scule. Trecem la următorul pas. Vă voi prezenta toate elementele care trebuie desfăcute din interiorul mașinii și cum se desfac acestea și care este motivul pentru care desfacem fiecare element din mașină. În primul rând, ignorați dezordinea de la mine din mașină. Nu am apucat să fac curat de ceva vreme. Să revenim. Vom avea nevoie să dăm jos acest ornament, acest suport pentru perdeluța de portbagaj. Numiți-l voi cum vreți. Vom avea nevoie să demontăm stâlpii, și cel din stânga și cel din dreapta spate. Vom avea nevoie să demontăm aceste ornamente de plastic de aici. Vă voi arăta cum se desfac de pe ambele părți. Vom avea nevoie să scoatem și chederul ăsta de aici, cel puțin până în partea de jos. Nu trebuie să tragem de tot afară, deci nu este nevoie să-l scoateți de tot afară, este suficient dacă îl desfaceți până aici. Vom avea nevoie să dăm la o parte aceste două capace. De ce facem toate astea? Avem nevoie să coborâm jos plafonul suficient cât să avem acces la șuruburile care susțin amortizoarele, șuruburi care se află undeva aici, în această zonă aproximativ. Iar pentru asta, după demontarea stâlpilor, va trebui să demontăm acei suporți care țin perdeluța din spate, ornamentele de la difuzoare, da, amândouă, în ambele părți, și cam atâta. Și ca să nu uit, că nu am specificat de la bun început, cel mai important și mai important lucru de care avem nevoie este, în acest caz, o coadă de mătură. Voi puteți folosi absolut orice aveți nevoie. De ce folosim această coadă de mătură? Avem nevoie de ceva să ne țină portbagajul deschis pentru a putea lucra, pentru că toată operația se face cu portbagajul deschis și dacă amortizoarele care vrem să le schimbăm nu mai țin, logic, portbagajul se va închide și riscăm să ne rănim. Bun, să trecem la treabă. Începem cu suportul pentru perdeluța de portbagaj. Voi încerca să filmez și să lucrez cu o singură mână. Apăsăm pe acest buton și tragem puțin în exterior. Ne mutăm în partea cealaltă. Procedăm la fel. Voi încerca să las mâna liberă acum. Îl scoatem afară și îl punem deoparte. Mai departe, mergem în spate, da, rabatăm banchetele pe ambele părți și apoi va trebui să scoatem aceste trimuri, acești stâlpi, aceste ornamente de la stâlpi. O să încerc să vă arăt și cum se scot, cum se dau afară. Va trebui să le desfacem și din partea stângă și din partea dreaptă. De ce facem asta? Așa cum v-am spus, avem nevoie ca plafonul în partea din spate să coboare puțin în jos pentru a avea acces la șuruburile care țin amortizoarele de la haion. Bun, haideți să vedem unde pot pune telefonul până când scot trimurile afară. Bun, pentru a desface acei stâlpi, pentru început am tras chederul de la ușă puțin în exterior, consider că este mai mult decât suficient atâta, apoi venim în interior, prindem cu o mână din partea asta, aici așa, tragem puțin spre interiorul mașinii și apoi mișcăm încet de stâlp, în timp ce le ridicăm în sus și l-am dat la o parte. Ne mutăm în partea cealaltă a mașinii și, așa cum v-am spus, dăm puțin acest cheder afară, puteți trage
liniștit cu mâna de el că nu se va rupe, trageți viguros. Dacă nu vrea să iasă, cum pățesc eu acum, luăm o șurubelniță de trimuri, băgăm aici și îl mișcăm ușor în față și cu grijă pentru a nu zgâria vopseaua și mai ales pentru a nu deteriora trimul. Până când îl tragem suficient cât să avem priză mai bună la mână. Vedeți? Eu din păcate am reușit să zgâri puțin acolo vopseaua. Vă sugerez voi să aveți puțin mai multă atenție decât am făcut-o eu. Bun. Și ne mutăm în interior, unde, așa cum v-am spus, prindem de aici, tragem încet, da, spre interiorul mașinii, apoi mișcăm stâlpul stânga-dreapta, în timp ce îl tragem ușor în sus și îl scoatem deoparte. Bun. Următorul pas este să demontăm acești suporți care se desfac cu o șurubelniță. Lucru simplu, consider că nu este nevoie să vă filmez acest procedeu și apoi ne vom muta în spate în portbagaj. Revin cu o mică completare la acești suporți. Nu se desfac cu șurubelniță, se desfac cu imbus de 5. Și cel din stânga și cel din spate, dreapta, îl desfacem cu imbus de 5. Ok, mergem mai departe. Vom scoate acest cheater de la rama de la portbagaj. Îl dăm afară. E o ocazie bună acum să mai facem și puțin curat pe aici. Da? Deci îl scoatem afară, așa cum am spus. Până pe acolo este mai mult decât suficient. Nu este nevoie să-l scoateți mai mult afară. Îl tragem de pe ambele părți ale mașinii. Îl dăm la o parte, nu ne încurcă, nu avem treabă cu el. Scoatem aceste două ornamente de aici, le dăm afară. Și din dreapta și cel din stânga. Următorul pas care trebuie să facem este să desfacem aceste urechi care țin perdeluța de portbagaj. Da? Se desfac cu șurubelniță în cruce, cu o șurubelniță normală, nimica special. Nu este imbus ca și la cele de acolo. Da? Grijă mare să nu pierdeți șuruburile. Da? Și dintr-o parte și din cealaltă. Aici la mine, din câte văd, șuruburile astea au mai fost desfăcute. Foarte probabil au mai fost și înlocuite. Și apoi cu grijă tragem de ornamente, deoarece acestea au niște clipsuri. Uitați acolo în interior. Și să avem grijă să nu deteriorăm clipsurile, că e păcat să ne batem joc de mașina noastră. Da? Dacă simțiți că merge puțin prea greu, cum este acesta de exemplu, folosiți cu încredere șurubelnițele de clipsuri ca să nu aveți surprize să le rupeți. Deci, desfacem aceste ornamente așa cum v-am arătat, și de pe o parte și de pe alta. Mare atenție, mai aveți un șurub acolo jos pe care eu l-am omis. Noroc că nu am rupt nimica înainte de a-l da afară. Deci, grijă mare să desfaceți și acel șurub, și de pe partea dreaptă și de pe partea stângă.
Eu pentru moment doar le-am desfăcut, le-am lăsat așa să atârne deoparte, să sperăm că va fi nevoie, să sperăm că nu va fi nevoie să le desfacem de tot, pentru că dacă va fi nevoie mai avem de desfăcut și în partea de jos ceva. Următorul pas este să desfacem ornamentele de la boxe, o să încerc să vă arăt și alea cum se desfac și vom avea nevoie și să desfacem aceste capace de plastic care acoperă și protejează cablajele de la haion și balamalele. Un foarte important aspect care nu l-am specificat de la bun început este următorul. Dacă haionul mic, dacă luneta nu vi se deschide separat față de haionul mare, nu vă apucați de această operațiune. De ce? Pentru că aveți nevoie să desfaceți acest ornament care are un șurub aici și un al doilea șurub aici, pe interior. Iar ca să aveți acces la el, aveți nevoie să desfaceți haionul mic. Fără a desface haionul mic, nu veți putea desface acest șurub. Fără acest capac dat jos, nu puteți schimba amortizoarele care țin haionul mic. Pentru a demonta aceste capace, o să încerc să văd dacă pot pune telefonul undeva să se vadă cât de cât. Avem două urechi de plastic, una în partea asta, una în partea opusă. La celălalt difuzor este exact același procedeu. Și cu grijă încercăm să scoatem capacul afară fără a distruge ceva. Grijă mare, deoarece sunt niște plastice totuși destul de vechi. Da? Încercăm să nu rupem nimica și am reușit. Da? Mă voi duce și în partea cealaltă, nu vă mai arăt acum și la celălalt difuzor, să demontez și capacul din partea respectivă. După ce ați dat jos ornamentele de la difuzoare și trageți de plafon în jos, mare atenție, aici pe mijloc mai este acest clip de care nici eu nu am știut. Mare atenție când îl desfaceți să nu îl rupeți, deși probabil că nu este o tragedie foarte mare, deoarece plafonul se va ține suficient de bine în aceste trimuri de plastic și în chederul care ține plafonul. Bun, după cum vedeți, plafonul se lasă jos, avem acum acces la cele două șuruburi care se văd în poză cu imbus de 8. Că v-am spus la începutul acestui video, că vă voi spune pe parcurs mărimea imbusurilor, acele două șuruburi care țin amortizoarele sunt cu imbus de 8. Da? Avem două acolo, două acolo. De fapt, la mine există și un al treilea, deoarece, așa cum v-am spus, eu am portbagaj cu acționare hidraulică. Deci, la mine, în partea stângă a mașinii, pe lângă cele două amortizoare, mai am un cilindru hidraulic care îmi ține, care mi ridică mie portbagajul în sus. Bun, mai avem de desfăcut doar aceste patru, de fapt, două în stânga, două în dreapta, aceste patru capace de plastic care se desfac cu Torx de 20, da? Avem 1, 2, 3 și al patrulea șurub acolo în spate. Pentru acela este nevoie să deschidem haionul mic. Mai repet încă o dată, dacă știți că haionul mic nu vi se deschide, nu vă apucați de această lucrare până nu rezolvați problema acționării haionului mic. Da? În partea cealaltă la fel avem 2, 3 și al patrulea la haionul mic.
Am luat-o puțin înainte cu lucrarea, dar o să vă prezint, o să vă arăt. Aici am scos bolțul care ține amortizorul, o să vă arăt în partea cealaltă unde este încă montat, da? Deci am scos bolțul care ține amortizorul cel gros, care ține haionul al mare, am scos și amortizorul cel mic de pe brațul care ține haionul mic, rama de la lunetă, da? Să vă arăt despre ce e vorba. După cum se poate vedea aici, foarte atent, avem o siguranță în partea asta, da? Acea siguranță trebuie să o scoatem afară. Aici intervine utilitatea acelui patent cu clește subțire. Folosim o șurubelniță dreaptă doar cât să mișcăm siguranța și apoi cu grijă o prindem cu un patent cu cioc ca să o prindem și să o luăm, să nu o pierdem pe undeva pe acolo, pentru că va fi greu de înlocuit și vă creați alte probleme. Iar la amortizorul al mare, după cum vedeți, la mine aici este amortizorul pe interior, da? Acestea sunt cele două urechi și în loc de un bolț simplu care l-am avut în partea dreaptă, care arată cam așa, da? Băgat așa, la mine este un bolț mai lung care intră în această tijă care este controlată hidraulic. Practic asta îmi împinge mie și îmi deschide haionul la acționarea butonului de deschidere. Da? Pentru că, așa cum am spus, am haion hidraulic. Bun, pentru a demonta amortizorul de pe brațul de la haion, da, avem nevoie să scoatem această siguranță, cum v-am arătat la brațul interior, scoatem această siguranță și apoi împingem bolțul încet spre interior, da, spre dreapta. Cel din dreapta mașinii îl împingem spre stânga, cel din stânga îl împingem spre dreapta, da, spre interior, până iese în afară și apoi îl scoatem complet. Trebuie să-l dăm complet deoparte. La brațul de la lunetă nu este un bolț efectiv, pe braț este un picioruș care intră în capul amortizorului. Tot ce trebuie să facem este să scoatem capul amortizorului de pe acel picioruș, de pe acel braț. Pentru asta, așa cum am spus, trebuie scoasă această siguranță. Mare grijă să nu le pierdeți, să nu pierdeți bolțul, să nu pierdeți siguranța. Bun, am desfăcut acele urechi, am desfăcut acele bolțuri. De aici mai departe intru sub mașină, da, în acea parte, sub plafon, să desfac cele două șuruburi, să scot cele două amortizoare și apoi le vom poziționa la loc. Acolo va fi o idee mai dificil, dar cu răbdare le facem pe toate. Uitați aici, după cum se vede, la mine unul din amortizoare a avut arcul rupt. Acest amortizor gros ține haionul cel mare. De aici și grosimea lui, pot spune, serioasă. Este cel original, cel de fabrică. Nu reușesc să-mi dau seama de o dată de fabricație, dar este mai puțin important. Ideea este simplă: amortizor defect, arcul rupt, de aici și lipsa unei susțineri a haionului. Când trageți amortizoarele afară, va trebui, după ce a desfăcut bolțurile, înainte să le scoateți afară, desfaceți și șuruburile din spate, împingeți amortizorul puțin în spate și apoi spre interior ca să treacă de această ureche. Când le poziționați, aici intervine necesitatea de a avea o a doua persoană care să vă ajute. Când le repoziționați, le băgați spre interior, le aduceți în poziția asta, da? Apoi băgați un deget, e cel mai ok, cu un deget în gaura unde vine șurubul, țineți cu un deget acolo, în timp ce a doua persoană folosește acea rangă
lungă și lată, nu rotundă, de care am vorbit mai devreme, să o bage pe aici, de deasupra amortizorului și să țină amortizorul apăsat în poziție și este imperativ să nu îl miște. Ce faceți cu degetul? De ce este nevoie să băgați degetul? Aceste urechi cu cap rotund în care intră capul șurubului, care arată ceva de genul, da? Deci este un cap rotund. Aceste capuri intră în acele ochiuri de la amortizor, ceva de genul. De ce este imperativ să băgați degetul și să țineți pe poziție? Băgând degetul, veți poziționa capul amortizorului pe vârful degetului. Iar a doua persoană care apasă pe amortizor folosind acel levier va ține amortizorul în poziție, în timp ce dumneavoastră scoateți degetul, băgați acest șurub și îl înșurubați. Pe măsură ce îl înșurubați, acest cap va intra în amortizor, ținându-l în poziție, în amortizor, pe interior. Nu știu în ce măsură se vede, există și o mică siguranță metalică, iar după ce șurubul este strâns la maxim, amortizorul fiind presat în jos, va clipsa pe acel cap al șurubului și va sta acolo fix. Nu va mai sări. Fără o a doua persoană care să țină pârghie, va fi foarte, foarte, foarte dificil de făcut. Din păcate, nu vă pot arăta mai detaliat, deoarece am nevoie de mâini libere. Aștept și un al doilea coleg care să vină să mă ajute. M-am chinuit vreo 10 minute singur, am observat că nu am cum să țin pârghie cât să pot să pun acel șurub la loc, așa că am renunțat. Aștept un coleg să vină să mă ajute și așa voi schimba amortizoarele. Bun, după cum vedeți, am așezat noile amortizoare la locul lor. Nu am pus bolțul. Vă recomand să nu puneți bolțurile, schimbați amortizoarele într-o parte, nu puneți bolțurile, apoi le schimbați și în partea cealaltă și abia după aia puneți aceste bolțuri, pentru că altfel vă veți chinui să poziționați amortizoarele. Dacă puneți bolțurile într-o parte, când vreți să vă mutați în partea cealaltă, vă veți chinui să puneți bolțurile. O să vă dau imediat și un mic pont cum să așezați mai ușor, cum să fixați mai ușor amortizoarele când strângeți șuruburile. Bun, cum ziceam, un mic pont. Băgați prima dată amortizorul înăuntru, băgați un deget prin gaura unde vine șurubul, îl poziționați, băgați șurubul, strângeți-l 1-2 filete, nu mai mult, și abia apoi băgați o rangă pe aici, de deasupra de amortizor, ca să țineți contră, să faceți pârghie, să țineți contră, să apăsați de amortizor în jos, de partea din spate, astfel încât atunci când strângeți șurubul, amortizorul, acel cap metalic să intre, să clipseze în capul amortizorului. Dacă nu băgați acel șurub, 1-2 filete, înainte de a băga levierul să faceți pârghie, nu va prinde filet de nicio culoare și se va învârti șurubul în gol. Deci, poziționați amortizorul, băgați șurubul, 2 filete, băgați levierul ca să țineți pârghie și apoi strângeți șurubul. Schimbați într-o parte, în ordinea asta, amortizorul mare, apoi amortizorul mic, nu puneți bolțul, nu puneți siguranțele, vă mutați în partea cealaltă, repetați procedeul, schimbați amortizorul mare, schimbați amortizorul mic și apoi puneți siguranțele, puneți bolțurile și siguranțele. Iar după ce ați pus bolțurile și siguranțele la loc, rămâne doar să începeți să montați din toate plasticăraiele care le-ați desfăcut, exact în ordinea în care le-ați dat jos. Cred că nu mai este nevoie să mai continui clipul cu partea de montaj, pentru că repetați procedeul invers față de tot ce ați făcut de la bun început. Cam atâta. Sper că v-a fost util acest tutorial.